Salutare tuturor! Astăzi o să dezbatem un nou subiect pe canalul meu de YouTube, așa că luați-vă mâncare și să începem. Mulți ați văzut că Marco Glass și-a schimbat masca, dar nimeni nu a aflat încă cine este de fapt, așa că vom afla în episodul de azi. După cum știți, mulți îl suspectează pe Marco fiind Kazi. Kazi, un youtuber viral din anul 2019, un tiktoker mai mult pentru că nu făcea YouTube. Așa arată Kazi. El poartă ochelari exact ca Marco Glass, o primă dovadă că ar fi el. Dar motivul pentru care Marco Glass poartă ochelari în permanență este că el are probleme de vedere. Așa că, de ce și Kazi și Marco ar putea mereu ochelari? Aici putem observa foarte clar gura lui Kazi, așa că am să vă las pe ecran imediat o imagine și cu gura lui Marco. Observăm de la o poște că gura lui Marco este asemănătoare cu cea lui Kazi. Încă o dovadă, deja avem două dovezi. Acum am să vă las imediat o imagine pe ecran în care vă arăt un videoclip în care Kazi este pus să spună două adevăruri și o minciună. Două adevări și o minciună. Începem cu tine. Sunt frumos sub mască, am părul lung sub mască și mă cheamă Marco Glass. Minciuna aici este destul de ușor de observat, dându-ne seama că minciuna este că îl cheamă Marco Glass. Nu are cum să-l cheme în buletin Glass. Și nici Marco nu îl cheamă, vă asigur, îl cheamă Florin. La fel și Kazi are părul lung, deci avem 3 dovezi deja. Și ca un plus de dovezi, este că are același stil la ochelari cum are și acum, adică putem observa clar ochelarii de avea atunci și stilul de ochelari pe care Marco îi poartă acum. Și cu toții am observat că după ce a apărut Marco, a dispărut Kazi. Deci, cine este oare Marco Glass? Ok, și acum cred că ne-am dat cu toții seama cine este Marco Glass. Marco Glass este Kazi, frate. Deci asta este adevărata fața lui Marco Glass. Și fraților, cam asta a fost videoclipul. Dacă mai vreți episoade din această serie în care aflăm adevărata față a youtuberilor și a cântăreților, dați un mare like și un subscribe. Eu am fost Kendamă și papa tuturor. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. Sperăm.